stai quando karate de toate. Zoro pe una în preză, exact ca la carte. Cosmin Elsen, zis Shaolin-ul din Pitești. Stai un pic, frății, oare că poate o mirlești. Bagă mare un like și un subscribe, chiar la Cosmin Elsen. Zile maestre. Salutare bubeți, înainte să începem acest videoclip, v-aș ruga foarte frumos să apăsați butonul de like, pentru că butonul de like ne ajută foarte, foarte, foarte mult ca acest videoclip să ajungă în recomandate și să ne audă cât mai multă lume, mă, frații mei. Acest vlog este un vlog mai sensibil, foarte multă lume se ferește să vorbească despre subiectul ăsta. Dar în lumea sportului, orice sport, în lumea bătăilor, foarte multă lume trișează. Foarte multe lume ia substanțe interzise, se injectează, ia pastile, fac tot felul de lucruri pentru a trișa, pentru a avea avantaj, pentru a câștiga acel ceva. Fie că e vorba de un campionat, fie că e vorba de o cupă, de o medalie, de un turneu, de orice, orice. Din totdeauna, și în trecut și în prezent, au existat metode de a trișa. După cum am zis, foarte multă lume trișează. Mulți se injectează. Am să încep acest clip prin a vă spune, după cum v-am zis și în clipul trecut, mie toată viața mi-a plăcut să câștig, toată viața mi-a plăcut ca să am un avantaj. Fie că e vorba de jocuri, fie că e vorba de sport, fie că e vorba la școală. În CSGO, jucam cu cod. În viața de zi cu zi, la școală, copiam. În orice domeniu, în orice activitate, se poate trișa. Fie că e vorba de sport, fie că e vorba de școală, fie că e vorba de examene. Întotdeauna, de la începutul vremurilor, până în ziua de azi, există metode de a trișa. În videoclipul de azi vă voi prezenta ce am luat, cum am luat. Vă voi prezenta niște tehnici, gen de luptă murdară, într-o bătaie, într-o luptă, într-un sport. Deci cam asta va fi clipul de azi. Ce luam, ce se ia, cum să trișezi, cum să lupți murdar. Ca să începem cu începutul, ce luam eu? Fratele vostru se injecta pentru siguranța mea și siguranța a părților care m-au susținut. O să păstrez anonimitatea ca să fie bine și pentru mine și pentru ceilalți. Fratele vostru se injecta cu diferite substanțe, lua pastile, lua adrenalină, cam asta luam, substanțe interzise, dar nu droguri, deci nu droguri, substanțe interzise de dopaj, doping, vorbim de lumea sportului, doping, injectabile, pastile, chiar și adrenalină, da, adrenalina, care o au în dotare medicii, paramedicii, asistenții, spitalele, ambulanțele, etc. Da, acea adrenalină. Este foarte bună de a trișa. Bun, ca și efecte, existau efecte bune și efecte rele. Ca să vă zic așa, efectele fizice îmi dădea capacitate de pregătire fizică mai bună, gen puteam să duc mai multe reprize, puteam să alerg mai mult, aveam mai mare viteză la sprinturi, eram mai rapid. Deci îmi dezvolta și forța și viteza. În același timp, eram tank, mă, bă, deci vă face tankuri. Nu recomand să luați. Efectele fizice. Efectele psihice sunt în felul următor. Întotdeauna când te apuci și iei căcaturi de-astea, întotdeauna vor exista și efecte secundare. Efectele secundare, cel puțin pe plan psihic, să vă dau un exemplu. Acu eram fericit, peste 2 minute eram supărat. Peste încă 2 minute eram fericit, peste 2 minute eram supărat. Da, bine, că nu era 2 minute, să zicem... 10 minute aveam o stare de euforie, mă simțeam bine, eram fericit, adică nu aveam niciun motiv să fiu supărat. Ei, și dintr-o dată, buf, mă lua supărarea. Și stăteam așa supărat, nervos, nu aveam niciun chef, dar repet, nu era niciun motiv să fiu fericit și nu era niciun motiv ca să fiu supărat. Pur și simplu ăsta era efectul. Nu știu să-mi explic, nu sunt medic, dacă ești o întrebare voastră, mai poate are vreo colegă pe la neurologie sau nu știu, pe la psihiatrie, dar nu știu să-mi explic, ăsta era efectul secundar. 10 minute eram fericit. O jumătate de oră eram trist, o jumătate de oră eram fericit, adică mi se schimbau stările, știi? Ziceai că ești bipolar, dar nu eram bipolar. Eram pur și simplu sub efectul substanțelor de dopaj. Dar era catering. Ca și mod de administrare, cu mâna pe inimă pot să spun că primul meu asistent a fost Leon. Da, Leon m-a injectat. Ba aici, ba aici,
ba pe buca stângă, ba pe buca dreaptă, ca să vă zic așa și un program, cum se administra. Îmi băgam de două ori pe săptămână. Marți aici, joi aici. Următoarea săptămână, marți aici, joi aici. De ce? Dacă ți-ai băgat aici, nu este indicat ca să-ți bagi peste două zile iar aici. Schimbi locul, bagi aici. Mai stai ce mai stai, vine săptămâna viitoare, vine marți, ți-ai băgat aici, joi, ți-ai băgat aici. Trebuie să schimbi mereu locul ca să nu te doară zona, știi? Și acum să vă dau niște exemple în care, din cauza efectelor negative, am făcut urât. Undeva prin 2012, lucram undeva, acel loc de muncă, era un pitește, acel loc de muncă avea o sală de forță și fiecare angajat putea să se ducă acolo ca să tragă de fiare. Am tras de fiare în centru, după ce am terminat antrenamentul jos, m-a așteptat Leon și cu fosta mea prietenă. Toate bune și frumoase. Îmi fac antrenamentul, trăgeam de fiare, deci nu antrenamentul de box. M-am dus, am tras de fiare. Bun. Și ce am uitat să menționez, am zis că îmi dădea foarte multă forță fizică. Ajunsesem, deci aveam 75 de kg și făceam la piept 10 repetări singur cu 100 de kg. Deci imaginați-vă un pic, să fii om de 75 de kg și nu halterofil sau ceva sportiv de performanță în ridicatul greutăților, și ridicam singur 100 de kg fără ajutor. 10 repetări. Forță, nu? Bun. Să revenim. Și mi-am făcut antrenamentul, am coborât jos, m-a așteptat Leon cu fosta mea prietenă, m-am dus, m-am întâlnit cu ei. În fața noastră au trecut 3 băieți. 1, 2, 3, în fața noastră, în linie, ne-au depășit. Acum nu știu cum sunteți voi, dar nu știu, eu pe vremea aia am fost foarte, foarte gelos, știi? După ce ne-au depășit băieții, bă, eu am întors privirea, frate, să mă uit așa după ei, nu știu de ce, să văd, bă, să uită la fundul logagică mea, să uită sau nu să uită. Și ce credeți, mă? Toți trei întorseseră privirile și să uită după fundul logagică mea. Mamă, când am văzut, mai era și sub efectul substanțelor, mamă, m-a lăsat capul. Am urlat la ei, băi, în plin centru, bine, eram în spate, care sunteți în Pitești, în spate, eram în spate la un restaurant, în centru, în spate acolo, am strigat la aia, bă, dar imaginați-vă că am urlat cât m-au ținut plămânii, mă, vă uitați după fundul lui gagică mea, și am vrut așa să mă duc spre ei, mamă, deci mă lase capul, am vrut să mă duc să fac război cu toți trei mâncava și pe leul vostru. M-a luat Leon, stai frate, calmează-te, nu știu ce, mi-a dat două palme. Băi, revin, mă lase capul, mă. Deci pur și simplu mă lase capul. Acum v-aș ruga frumos să puneți pauză și să-mi ziceți dacă ați fost vreodată geloși la o fază asemănătoare ca asta. Da, frate. Bine, probabil că dacă nu luasem ce luasem, poate nu mă luam de ei. Poate pur și simplu treceam cu vederea peste faza aia. Dar v-am zis, m-a luat capul și dacă nu era Leon, ieșea nasol atunci. Mai zic așa... O chestie, eu v-am mai povestit că undeva în trecut, gen când am împlinit 18 ani, am fost bodyguard în cazinou. Bodyguard, paznic, cum vreți, eram paznic. Bodyguard, bine, lumea ne zicea bodyguards, dar eram niște paznici prăpădiți, în fine. Și lucram acolo, făceam și antrenament, luam substanțe, arătam bine, bam bam, frumos. Problema era că tot așa m-a luat cap. Când dădea ea cu palmele în aparate, când dădea cu scaunele în ruletă, când dădea cu palma în ruletă, m-a luat capul. Deci m-a luat capul. Îmi vrea să-i arunc în aer, nu știu, pur și simplu nu mai suportam să văd oameni agresivi lângă mine, nu mai suportam să aud gălăgie, să văd eu că sunt ei ciumegi, nu mai suportam. Pur și simplu vreau să... Mamă. Dacă aștept să vă descriu acum ce simțeam, nu e bine. Vă mai zic altă fază, deci este vorba de steroizi, mă, că despre asta este vorba. Aveam o substanță atunci de steroizi, bă, erau niște ciocanele așa, substanța era, să vă dați și voi seama cum era. Era într-un recipient așa, recipient de la, zici că nu știu, adică știți voi, recipiente de la, de le cumpărați de la farmacie, le-ați spart, ați băgat seringa, ați tras și, nu știu, ca un antibiotic, ceva cam așa era. Eu am luat două tipuri. Era un tip uleios, care aluneca foarte bine în piele, adică uleios aluneca foarte bine în tine, băgai, bam, curgea frumos, se ducea și n-avea nicio treabă. Și schimbasem substanța și era alb cu, bă, ca să vă dau și un exemplu, era, ziceai că e apă cu cretă, știi? Bă, intra foarte greu în piele și asta nu știam, frate, nu știu care a fost motivul, intra foarte greu în piele, nu știu, că era lichidul mai solid, nu știu ce, bă, mâncam așa. Cumpăr eu alea, bine, aveam pe cineva care vinea, bine, că să găsesc pe site-uri și acum sunt atâtea site-uri care puteți să cumpărați. Nu vă recomand. Ajung acasă, îmi cumpăr substanțele alea, mă vede tata. Tata nu prea mă suporta când, adică nu că nu mă suporta că luam, nu suporta să mă vadă că mă injectez și că bag de alea în mine. Îmi pregătesc eu atunci singur mi-am făcut-o. Pac, îmi pregătesc, îmi rup aia, iau seringa, pac, pac, știu totul, sigilat, frumos, curat. Trag substanța,
Țin minte că a fost un umăr, acum nu mai știu care umăr, ori în ăsta, ori în ăsta. Tata în bucătărie lângă mine. Iau eu injecția, o bag în mine. Bă, v-am zis, la aia uleioasă, băgam, apăsam cu mâna, aluneca. Intra foarte bine în mine. De data asta n-a fost așa. O bag aici, bă, și că mă apuc să apăs, nu mergea, s-a blocat. Mamă, ce să fac, ce să fac? O scot, am zis că s-a stricat seringa, am zis că nu e bună. Schimb seringa, am aruncat substanța aia, aveam atâtea fiole. Rup altă fiolă, o încarc în seringă, iară bag în mine. Buf, buf, bag, iară, s-a blocat. Mă, nu mai mergea, mâncați. Băi, nu mergea, pur și simplu era foarte greu să împingi, mă, să intri. Eu deja eram la a doua înțepătură pe același mușchi, deja se prelingea sângele așa pe aici, știi? Tata când m-a văzut, stătea pe scaun și s-a uitat la mine. S-a uitat la mine, era așa, mâncați, s-a albise la față, nu mai știa cum să mai vorbească, știi? Că el nu suportă să vadă înțepături, să vadă sânge, să vadă... Deja stătea așa și era alb și mai avea un pic și leșina, știi? Mamă, și m-a luat capul. Arunc și seringa aia, iau a treia seringă, iau a treia fiolă, băi, o bag în mine și imaginați-vă că am ținut-o foarte bine strânsă, băi, și m-am împins în perete, mă. M-am împins în perete și am băgat-o în mine, mă. Băi, imaginați-vă numai treaba asta. Țineam seringa așa cât am putut de tare, brațul mi-l țineam așa și m-am împins cât am putut eu de tare cu seringa ca să intre substanța aia în mine. Tata a plecat de acolo, n-am mai suportat presiunea. N-am mai suportat, a plecat. De-abia atunci am reușit ca să bag aia în mine. Bine că următoarele injecții mi le-a făcut altcineva. Singur n-am putut să bag substanța aia, că era foarte solidă. Nu știu de ce și cum. Aveam un prieten instructor care la următoarea ședință, gen eu dacă mi-am băgat o marți, joi m-am dus la el. Bă, instructor la o sală de forță. Mușchi frumos, totul, forță, am zis, bă, mă duc la el. Și ăla băga, mă cunoșteam cu el, frate meu, am substanța asta, am injecția asta, bagă-mi și mie că nu pot să mă bag singur. Știa despre ce substanță e vorba, știa că intră foarte greu în piele pentru că e lichidul mai solid. M-a luat la baie, hai mă, vin la baie să-ți o... Și mi-a băgat-o în bucă, în buca dreaptă aici. Mergem la baie, pregătește el toate ele, mă pun cu spatele la el, mă înțeapă. Băi, și îl simțeam cum să chinea să apese, mă, pe seringa, mâncață. Băi, și așa de tare apăsa, la un moment dat a pușcat seringa, mă. A sărit, gen, acu a rămas în curul meu și a pușcat restul seringii, știi, a sărit, bum, s-a auzit așa, mâncați. Deci gândiți-vă un pic cât de solid era lichidul ăla, mâncava și peleul vostru. După aia, bineînțeles, a pregătit altă seringă, a pregătit altă substanță, a doua oară a reușit, că și-a dat mai mult interesul și și-a folosit mai multă forță. Da, aiurea. Bă, ca și durere la mușchi, după ce te înțepai, primele două zile, deci era o senzație de parcă, nu știu, ați fost vreodată loviți aici sau aici, nu știu, zona asta aici este foarte sensibilă. E, dacă luați o lovitură în zona aia sau care ați luat, după substanțele astea, e aceeași durere. Timp de două zile, bă, ai mușchii paralizați, mă, abia poți să miști brațul, dacă era aici, abia puteam să miști piciorul și tot așa, frate. Bine că dacă îți făcea antrenament și te încălzeai, era ok, dar gen când erai la rece, te dureau foarte tare mușchii, știi? Aiure. Vă dau așa un mic spoiler. Nu știu dacă o să vorbesc vreodată. Eu am fost 5 ani în legiune, am și o leacă de pregătire, și acolo mă injectam, fără să știe nimeni, că nu mă controla nimeni. Erau acolo niște medici, niște preparatori fizici, care ne luau toate măsurile. Gen, nu știu cum să vă mai spun acum. Gen, nemăsura dexteritatea, nu știu. Deci, pur și simplu mă punea să-mi întind mâinile așa și punea ruleta, frate. Și după aia mă punea să-mi întind așa mușchii, să vadă, gen, în fiecare dimineață, să vadă cât de mult pot să mă alungesc, gen, cât de multă flexibilitate mi-am dezvoltat cu timpul. Bine, la brațe, la picioare, la șpagat, se făceau tot felul de măsurători și de calcule pe noi, frate, în fiecare dimineață. Ne și cântărea, că aici vreau să ajung. Când ne puneam pe cântar, majoritatea slăbeau, că na, de la efort fizic slăbești, eu puneam pe mine, frate. Deci puneam pe mine. Și după aia câteodată mă mai întreba, bă, dar ce-i cu tine? Că majoritatea slăbesc, tu cam pui pe tine, știi? De eu le ziceam, bă, frate, mănânc multă pâine la masă, mănânc foarte mult la masă. Na. Le-am mai dat eu vrăjeala că corpul meu nu transpiră chiar atât de mult ca la alții și automat nu transpir și nu slăbesc, știi?
Deci cam așa am zis, că mănânc foarte multă pâine la masă și nu prea transpir. Și probabil ăsta e motivul, știi? Mai aveam o problemă când alergam în legiune. Deci alergam. Eu acum când vorbesc, eram pe substanțe, ca să înțelegeți. Alergam și mi se blocau mușchii. Gambă, partea asta de aici, nu știu cum se numește. Deci gândiți-vă că până și... Băi, până și aici am... Simțeam... Da, ai mușchi aici, nu știu. Deci, pur și simplu, tot spatele și picioarele. Deci... Picioare, spate, tot, când alergam, dacă alergam așa mai mulți kilometri, se încordau mușchii și mi se blocau, mă. La un moment dat alergam ca robotul, mă, că nu mai puteam să mai fiu flexibil. Aia era o parte nasoală, știi? Partea bună e că nu oboseam niciodată, deci nu oboseam, eram ca robotul. Nu oboseam, aproape deloc, nu oboseam. Și duceam foarte, foarte mult, că de-aia le luam. Am luat odată și adrenalină, gen, am avut o gală, nu pot să zic... Cu cine am boxat, pentru ce club am boxat, unde eram și așa. Detaliile să le ținem privat, ca să vă dau așa, adică ca să vă zic ce s-a întâmplat. Înainte de meci, cu 20 de minute înainte să intru în ring, m-am dus la baie cu o injecție de, nu știu, insulină. Cu injecția aia de insulină, luasem de la cineva de pe ambulanță o adrenalină. Pentru cine nu știți, adrenalina se administrează celor care intră în stop cardiac și să previi stopul cardiac sau... Cine a intrat în stop cardiac să-i revină iară inima la viață, îi se bagă o adrenalină și buf, îți dă energie, știi? E, fratele vostru înainte de meci s-a dus la baie, pac, pe burtică, că am băgat în burtă, pac, am luat aici culăcelul, am băgat aculețul, buf, hâț, l-am băgat în mine și credeți-mă, 30 de minute eram ca roboțelul Duracell. L-am bătut pe ăla de l-am spart. N-am obosit deloc, eram foarte energetic, mamă, sărituri, reveniri, tot. Mamă, deci cât am dat în brațe și cât mi-au țopăit picioarele în meciul ăla, ca niciodată, frate. Foarte mișto senzația. Partea nasoală este că cam după o jumătate de oră ești terminat ca bateria. Deci pur și simplu te simți foarte, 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 foarte obosit după ce se duce efectul. Că v-am zis și partea bună și partea rea. Eram ca un fel de, dacă știți, dacă țineți minte filmul Crank High Voltage, cam așa eram, frate. Cam așa era, eram ca crank. Încă o parte pozitivă a acestor chestii. Atenție! Scoteam 10 minute 50 pe 3000 de metri. Adică eu alergam 3 km în 10 minute 50, recordul meu. Faceți un calcul, interesați-vă pe internet cam care e media în funcție de vârste, cam cât se scoate la 3000 de metri, la 3 km. Și vedeți acolo care sunt timpii. Eu scoteam 10-50, când eram pe nasoli, să zic așa. V-am mai zis, ridicam 100 de kilograme la piept, încă o parte pozitivă. Acum mulți dintre voi veți spune în comentarii, du-te, mea, că te lauzi aici că ai băgat steroizi și uite-te cât de slab arăți, ești ca schija, ești ca scheletele, tu și cu pala și arătați așa. Greșit. În timp ce le ieși și îți faci antrenamentele, te pompezi, arăți bine, toate bune și frumoase. După ce te lași, după ce nu ai mai luat nimic, dacă nu mai e nimic, fie că continui antrenamentul, fie că nu-l continui, dacă te stopezi brusc din a lua, te desunfi ca balonul. Gândiți-vă că toată treaba asta e ca balonul, artificial, îngrășământ. Te umfli, toate bune și frumoase, și după ce nu mai e nimic, brusc, e ca și cum cineva ți-a înțipat balonul. Poc! Și te-ai transformat la loc în stadiul în care arătai înainte. Că de-aia profesioniștii, sportivii, culturiștii și etc. iau și ei nasolii. Dar există antrenamentele și alimentații și tot în timpul curei, când e la cură, de așa ceva. E, și după ce se lasă, mai sunt pastile și tot felul de chestii care se le iei după cură. Nu mai știu care sunt denumirile, dar ideea este că după ce nu mai ia nasolii, mai bagă ceva ca să întrețină nasoliile din el. E, eu când luam, eram topor. Luam nasolii și când nu mai luam, gen mi se termina cura, topor. N-aveam bani ca să mai iau și celelalte chestii, ca să-mi întrețin ce băgasem în mine, știi? Așa, ca o investiție, să zicem că băgam undeva la 20-30 de milioane pe lună în mine, știi? În perioada curelor, știi? Erau un pic, erau scumpicele, gen ca să poți să bați substanțe. Bun, și acum să vorbim un pic despre toate chestiile astea în lumea sportului. Cum trișez în sport, cum să trișează în sport, cum să lupți murdar. Și acum v-aș ruga frumos să fiți foarte, foarte atenți la ceea ce urmează să spun. Suntem în 2020, haideți să ne uităm la categoriile grele din MMA, din box, din kickbox, da? Categoriile grele de la 90 de kg în sus. Ați văzut cum arată băieții la categoriile grele. Bătancuri, pachete, uși, toți,
pătrățele, piept, brațe, tot, bă, sunt masivi, sunt, bă, cu mușchi. Întorceți-vă un pic în timp, intrați pe Google, căutați la imagini, nu știu acum cum să vă dau exemplu, intrați la imagini, intrați pe web, la search, orice, nu știu, și căutați, fie că în română, fie că în engleză, cum arătau sportivii din anii, să zicem, 1950-1960, la categoria grea. Vă spun eu sincer, nu arătau cu mușchi și nu, deci nu erau mușchiuloși, dar nu arătau așa de pompați precum arată sportivii din ziua de azi. Atunci toți sportivii de categorie grea, uite, cum a fost Muhammad Ali, îl luăm pe Muhammad Ali sau pe alt sportiv, Cassius Clay, George Foreman, ca băieții grei de la categoria grea de pe vremurile alea. Bă, nu aveau mușchi. Erau solizi și înalt, sau Muhammad Ali cum era? Era înalt și atât, înalt, dar nu era pachet, nu era cu mușchi. Ați înțeles ideea? În ziua de azi, 85% e medicină în lumea sportului. Bă, ascultați-mă, 80% sau, nu știu, e un procentaj. Bă, sunt studii făcute. Deci, 80% medicină și 20% antrenament. Bă, lumea în ziua de azi mai mult bagă nasul liniei, bagă substanțe interzise și foarte puțin antrenament față de vremurile apuse în care era medicină 20% și suplimentații și suplimente și etc. și antrenament 80%. Da? Deci nu mai uitați-vă și documentați-vă despre treaba asta și o să vă dați seama despre ce vorbesc. E dureros, dar trist. Toată lumea bagă substanțe de doping în ei. Toată lumea se dopează. Da? Începând de la nivelul de top de performanță, gen lumea sportului de sus, lumea sportului de mijloc, lumea sportului de jos, majoritatea se dopează, băieți. Sunt dopați. Și vă bag mâna în foc. În orice sport, la orice nivel, lumea se dopează, frate. Se dopează cu substanțe interzise mai ușoare, substanțe interzise mai grele, dar majoritatea bagă în nasoli ca să facă performanță. Da? Așa că lăsați vrăjeala, băieți. Până și eu am întâlnit la viața mea ceva sportivi, când, de exemplu, nu eram la cură, alții erau la cură. Oameni de aceeași categorie cu mine, când îmi dădea câte un pumn, eu am boxat la 60, 64 și 69 de kg. Eram de aceeași categorie cu ei, și când îmi dădeau câte un pumn, simțeam că m-a lovit unul de 90 de kg. Mă, care era explicația? Cât de forță să ai tu? Bă, ai aceeași kg cu mine, coaie. Câtă forță să ai tu față de mine? Bă, hai, bun, să zicem, tragi de fiare, poate mai multă forță de mine. Bă, dar credeți-mă, nu pot eu acum să vă reproduc, nu pot eu să vă explic acum care era senzația. Am dat vreo 2-3 frate, când îmi dădea un pumn, indiferent că îmi dădea la corp sau în cap, bă, parcă mă lovea Mike Tyson. Și după aia când mă dădeam jos din ring, orică era meci oficial, orică mă duceam la diferite cluburi și făceam sparinguri și îl întrebam pe antrenorul meu, bă, ce-i cu ăsta? Că mi se pare că, bă, lovește cam tare pentru categoria noastră. Lasă-l, dă-i pace că e pe săgeți. Lasă-l, dă-i pace că e dopat. Și îmi zicea denumirile, cam ce-ar fi luat, cam ce să ia, să vedea și după el, deci să văd venele, băieți. Cine bagă în ei steroizi sau substanțe de doping, să văd venele altfel. Ați văzut? Uite cum se văd venele la noi. Acum sunt curat. Vedeți cum se văd venele? E, băieții care bagă, bă, să văd venele astea mult mai umflate, mult mai, înțelegeți? Deci să văd mult mai bine venele, ca să înțelegeți. Bun, și acum să vă explice fratele vostru câteva tehnici de luptă murdar. Cum să luptați murdar? Da? Vă dau acum câteva exemple. Spre exemplu, box, kickbox, MMA, nu știu, nu cred că se aplică. În sporturile de contact unde există clinciul, unde te apropii de el, îl iei în brațe, să zicem că ești în colț cu el, ești cap în cap cu el, da, deci tu în gardă, el în gardă, sunteți cap în cap, să exemplu, îi dați un percut, da, automat cel vă va da un percut sau se va întâmpla ceva, sunteți cap în cap, cât mai rapid, cu mâna, l-ați apucat de cotul lui, deci cât mai repede, l-ați apucat de cot, gen, da? L-ai luat de cot, da? Și îl ridici cât poți de tare, îi ridici cotul, gen, pac, cu mâna asta, i-ai luat, i-ai ridicat cotul, bam, i-ai dat-o. Este interzis, poți fi depunctat pentru treaba asta, dar dacă te miști repede când ești acolo cap în cap cu el și e foarte multă agitație, arbitru poate în spatele vostru, i-ai luat cotul, l-ai ridicat, bam, l-ai curentat și nu te-a văzut nimeni.
poți să-i faci daune serioase, da? Deci, repet, poți și cu mâna dreaptă, da? Deci nu contează cu ce mână, cu mâna dreaptă, da? Poți să-i ridici cotul cu mâna stângă, dar ideea e că mâna care îi ridici cotul cu cealaltă, cu mâna opusă, pam, l-ai curentat, știi? Asta e o metodă. Când te lupți și, să zicem, ai obosit, ești obosit, ai avantaj, gen la punctaj știi foarte bine că tu îl conduci. Te lupți cu el, e ultima repriză, e a doua repriză, că sunt trei reprize, vorbesc de trei reprize, că e a doua repriză, că e a treia repriză, ești mai obosit și vrei un pic să respiri, vrei să îți dai o mică pauză. Fără să te vadă arbitru, scuipi proteza, frate. Și automat, meciul se va opri pentru cel puțin 15 secunde, arbitru oprește meciul, vă trimite în colțurile albe, da? Unul într-un colț alb, unul într-un colț alb sau colțul roșu și albastru, că nu mai țin minte unde, în ce colț vă trimite, asta e irrelevant. Îți ia proteza, o duce la antrenorul tău care are un bidon cu apă, îți spală proteza, vine, îți bagă proteza în gură, ai câștigat pe puțin 15 secunde să respiri, dacă ești foarte obosit. Începe meciul, prima repriză, da? Vă spune fratele vostru, deci când începe prima repriză, arbitru, deci ești în colțul roșu, ăla în colțul albastru. Arbitru vă cheamă la jumate înainte să înceapă meciul. Și începe cu dălea. Ascultați comenzile mele, nu loviți, deci cam asta să spune. Nu vă gândiți că vă dă tot felul de sfaturi și de idei. Atunci când stai tu cap în cap cu el, știi? Cap în cap cu el, privire cu el. Mai mult de 10 secunde nu vă ține acolo. Ascultați comenzile mele, să nu vă loviți sub centură. Dacă vă zic stop, opriți-vă. Dacă vă despar, vă despărțiți, nu mai dați din brațe. Și cam atât. Vă trimite înapoi la colțuri și așteptați gongul să bată. Este o lege nescrisă în box. Vă trimite la colțuri, a bătut gongul, începe meciul, vă dați mâna, știi? De regulă, toți vin cu mâna stângă să dați noroc sau să bateți mânușa, știi? Ăsta e fair play, frate. Eu aveam o tehnică. Venea ăla cu mâna sau venea cu ambele mâini ca să dea noroc cu mine înainte să ne batem. Băi, gongul a fost bătut. Deci meciul oficial a început. Poți să faci orice. Poți să lovești. Dar legea înscrisă zice că să dai mâna. Legea înscrisă. Eu mă duceam să dau noroc cu el cu stânga. Și după ce am atins stânga cu el să dau noroc cu el, bam, îmi pleca dreapta, știi? Deci cam îmi pleca dreapta. Deci făcând chestia aia, îl punctezi. Ai un punct, da? Deci începi cu un punct, frate. Începi cu un punct. Înainte de începerea reprizei, v-am zis, după ce vine arbitru, vă zice câteva reguli, vă trimite în colț, faceți mereu genuflexiune. Țineți-vă de corzi, da? Cu brațele de corzi și fă o genuflexiune, frate. Întindeți un pic picioarele și după aia du-te la luptă. Nu știu. Am văzut foarte mult sportivi de performanță, gen boxeri la olimpiadă, la campionatul mondial și am văzut mulți sportivi și în țară sportivi buni. Înainte de începerea oricărei reprize, face o genuflexiune două, nu știu, am înțeles că te ajută la picioare, nu știu care este efectul, dar și o făceam și chiar m-a ajutat, nu știu ce se întâmpla, îmi dezamortiza picioarele, nu știu frate, era acolo o chestie, da? Deci faceți o genuflexiune sau două genuflexiuni înainte să vă duceți la luptă. Da, pe corzi, bam, bam, o genuflexiune, două și v-ați dus la război, frate. Să vă mai zic încă o mică povestioară. Am boxat undeva, nu știu, cred că eram la Câmpul Mușcel. Am boxat cu... Eram mai copil, eram mai pe la început. Aveam 14-15 ani, nu știu, cred că aveam 2-3 ani de box. Am avut meci cu un sportiv de la Lotul Național. Deci Lotul Național, pentru ce am fost și o componentă a Lotului Național. Lotul Național înseamnă echipa națională. Eram eu de la club versus om de echipa națională. Bă, și mă făcea. Era mai rapid. Era mai cu forță, nu prea aveam ce să-i fac. Dar ce făcea? Era negru, ca să înțelegeți, era cubanez. Nu vreau să fiu rasist. Și mă gândeam, ce să-i fac lui ăsta? Una peste alta, când eram cu el în clinciuri, mă mai și înjura. Mă înjura de morți, mă înjura de mama. Bă, o dădea urât cu mine. Și, deci când eram cu el în clinci, eram cap în cap, mă înjura de morți. Făcea pas înapoi, îmi dădea câte una, mă pălea. Bă, n-aveam ce să-i fac. Bă, mâncav așa. La un clinci, în a doua repriză, am intrat în clinci cu el. Ideea e că nici nu trebuie să te vadă arbitru, că dacă te vede arbitru, te depunctează, mă. Poate să te dea și jos din ring să pierzi meciul. Ori ți se scad puncte, ori te dă jos din ring și pierzi meciul. Fără să vadă arbitru, l-am întors cumva, am făcut un fel de luptă greco-romană, să, cum ar veni să fiu cu spatele la arbitru. Mi-am scuipat proteza și ca Mike Tyson l-am mușcat cât am putut de tare de ureche. Băi, i-a curs sânge o jumătate de oră, mă, din ureche. Și am zis ceva de genul, adică s-a oprit meciul, ne-a despărțit arbitru și m-a întrebat pe mine ce s-a întâmplat. Ăla a zis că m-a mușcat, varianta mea a fost că am făcut o eschivă și că m-am frecat cu capul de urechea lui și pana mea, adică am scăpat. Nici nu am fost depunctat
și nici nu am fost dat jos de ring. Pur și simplu l-am mușcat de ureche ca pe Mike Tyson. Deci, până la urmă, asta a fost ultima mea soluție, frate. Nu pot să te bat, te mușc, mă. Adică tot am făcut ceva necredincios, mă, ca să fac și eu ceva, mă, ca să am și eu un avantaj, mă, ca să-i dovedesc că nu e chiar așa, mă, că nu sunt fraierul lui, știi? L-am mușcat de ureche, mă. Încă o fază importantă, dacă aflați, câteodată mai puteți să aflați informațiile prețioase despre adversar. Dacă aflați că este accidentat într-o zonă, poate să fie accidentat, nu știu, să-l doară o ureche mai tare, să-l doară o coastă, să brațul, are întindere de braț, să-l doare cotul, nu știu, orice. Cel mai mic accident pe care știi că l-are într-un meci de box, lovește-l numai acolo. Dacă știi că e accidentat, îl doare cotul, fă cumva și lovește-l, dă-i croșeie numai în cot. Dă-i uppercut-uri, încearcă să-l lovești numai în mâna aia. Adică, fă cumva să-l scoți din luptă, să-l îi dai în punctul lui cel mai slab, frate. Ca să înțelegeți. Dacă aflați informația asta. Se mai întâmplă câteodată în meci, bine, acum poate să se întâmple pe tine sau tu pe el. I-ai dat un uppercut în burtă și l-ai văzut că îl doare. Dacă l-ai simțit că unde l-ai lovit a dat semne că îl doare, caută să lovești numai acolo. Caută să lovești numai acolo. Bine că poate să fie și gen, i-ai dat un uppercut, a făcut, fii sigur că îl doare și un minut, două, tot îl doare acolo și tot are o senzație de durere. Caută să-l lovești numai acolo. Du-te pe el și caută-l în același punct să-l lovești. Eu am mai pățit și o chestie de-astea. Îmi luam câte o lovitură aici, bă, și mă durea. Sau îmi luam câte un uppercut, ori îmi tăia respirația bine de tot, dar nu încât să cad. Sau îmi dădea una la coastă, bă, și chiar mă durea și resimțeam. Dar eu nu dădeam semne, gen, stăteam în gardă, am fost lovit, eu poate am făcut, știi? Dar după aia, eu cât de cât am făcut teatru, am simulat că nu mă doare, știi? Gen, eu, băi, am multe faze de astea, deci mă durea coasta sau ficatul, frate, dar mă pișam pe mine, mă, acolo, dar eu țopăiam, eu boxam în continuare, gen, nu mă țineam acolo, nu mă apăsam, nu mă masam, sau în pauză dintre reprize mă masam sau îi făceam vreun semn la antrenor că mă doare, că nu știu ce. Că dacă vedea, numai acolo mă căuta. Deci numai acolo mă căuta să mă lovească, știi? Adică gen, dacă te vede că ești lovit, e ca un rechin, mă, care vede sânge. Vine numai pe sânge acolo. Deci dacă îl lovești și vezi că dă semne, caută-l numai acolo. Dacă ești lovit și te doare, caută să fii hoț și vagabond și nu arăta că te doare unde ești lovit, da? E foarte important asta, că numai acolo te va căuta. Cam acesta a fost clipul, bă, băieți. Sper că v-a plăcut. Ce să vă zic, în încheiere, foarte multă lume trișează, foarte multă lume ia substanțe. Aici sunt și alți factori. Unii au bani să-și cumpere substanțe, unii le dă clubul, unii nu le dă clubul și ia ei fără să știe clubul, adică sunt foarte mulți factori, frate. Ideea e că dacă sunteți sportivi de performanță și aveți meciuri, indiferent de sport, dacă la acea competiție, la acel campionat, la orice eveniment unde vă duceți și nu se face controlul antidoping, 90% să știți că adversarii voștri sunt pe substanțe de dopaj. Steroizi sau alte substanțe de dopaj, pastile și tot felul de minunății. Suntem în 2020, toată lumea ia câte ceva care să-i facă avantaj, v-am zis, asta a fost în lumea sportului. Lumea sportului la fel ca și la școală, fiecare încearcă să copieze, să ia o notă mai mare, ca și în gaming, majoritatea joacă cu coduri ca să aibă avantaj, peste tot în lumea asta, fiecare trage ca să își facă câte un avantaj. Ia cum vrei videoclipul ăsta, trage ce e mai bun din videoclipul ăsta, ia ce e mai bun din videoclipul ăsta. Eu te-am învățat și cum să trișezi, și cum să te bați murdar, și cum să fii cinstit. Ia ce părți vrei tu. Ia părțile bune, ia părțile negative. Fă ceva util și bun din clipul ăsta. Nu uita să apeși butonul de like. Dacă mă susții, dacă mă iubești, dacă vrei să-ți mai fac povești de astea, dacă îți place cum fac poveștile astea, dacă vreți să vă mai fac, să vă învăț tot felul de trucuri și șmecherii, sau să vă mai zic story time-uri, apăsați neapărat butonul ăla de like. Vreau să văd dacă putem să ajungem la 1000 de like-uri. Și ce vă mai rog, dați-mi sugestii în comentarii despre ce să vă mai zic, ce să vă mai învăț sau ce story time-uri să vă mai fac, pentru că mie chiar îmi face plăcere să stau de vorbă cu voi. Cu astea fiind spuse, eu am fost Cosminel, vă pup și vă respect!